Hei tuturor, bine ați venit la un nou episod din Bucătăria Fără Gluten. Numele meu este Radu și astăzi am lângă noi Paula. Bună, Radu! Și astăzi gătim o rețetă foarte rapidă și ușoară, și anume niște praline, pentru care vom avea nevoie de următoarele ingrediente: 50 de grame de fulgi de cocos, 50 de grame de pură de roșcove, 200 de grame de ciocolată neagră, 2 linguri de unt de arahide, 400 de ml de lapte de cocos și 30 de grame de alune de pădure. Și acum vom turna laptele de cocos. Este important să fie la conservă, deoarece ne vom folosi de acea parte care seamănă cu o smântână. O vom amesteca bine și apoi vom turna și bucățelele de ciocolată treptat, în timp ce amestecăm continuu. Când amestecul ajunge la acea textură ca de budincă, adăugăm și untul de arahide și îl incorporăm, introducând compoziția în frigider până când aceasta se va întări. Formați pralinele costornului linguri și apoi introduceți în mijlocul lor câteva bucățele de alune de pădure. Dacă vi se pare că pralinele se topesc prea repede, mai țineți-le câteva minute în frigider și apoi reluați procesul. După ce ați format pralinele, tăvăliți-le prin fulgi de cocos și pură de roșcove. Le vom ține la frigider pentru cel puțin 2 ore, după care le putem degusta sau putem să le lăsăm peste noapte. Înainte să le punem pe masă, trebuie să fie proaspăt scoase din frigider. Sunt de-a dreptul delicioase, îmi plac foarte mult, îmi place textura lor, ca de mus în combinație cu alunele de pădure. O rețetă extrem de gustoasă. Îi mulțumesc Paulei că a venit la acest episod. Și eu îți mulțumesc, Radu, pentru invitație. Până atunci, dragilor, noi ne vom revedea săptămâna viitoare cu un corz de delicioasă fără gluten. Pe data viitoare!